Ia la eu. Nu te dau. Ia, nelule. Nu te dau. Ia. Ia, mă, ăsta primează, stai că mă duc și copilul să-mi filmez eu. Stai, nu-mi filmez eu ca mie, bă. Stai că mă duc cu ei. Ia, mă. Dar și mă ridic tu, filmează. Să-ți-l rupe, doamnă. Bă, să da, poate nu mă duc să arăt, că nu mă fac. Du-te că noi filmăm. Eu zic că mi-e fac. Bă, vă fac de camera ăla. Bine. Era zică, să zic gândă. Băi din bere. E sticla, mă, mult! Bine, că s-a dat pe YouTube. Să zic că ar fi cam ledat, e pot da pe YouTube. Să mă dau și mă mereu. Ce? Am eu știu. Scrie urâtul de la rusul. Dar bă, e versiunea legat de un program de telefon, știi ca să fie